Hai, e mie de pe încă pe mă îndoi pe bolovanul ăsta. No. Și eu mă păr să mă limur. Da, vezi ce fain. Dar știi că nu o să mai pot sta aici odată ce îmi pun eu flori pe aici. Ia, ni iaurule, dă bate niște pețișoare acolo de unde se gata picioarele mele și acolo încolo pui flori. A. E nu, li vedea florile lui majestate zdrobite. Ia aici ni fac un pic cu ciocanelul, scultez eu un pic teatra, să-mi pot pune cotul și din coace un fel de drept să-mi pot să-mi beau ceaiul de dimineață. Prima dată să vizualizăm așa cam cum îs și care-i fața. Păi dacă mă întreb pe mine, eu zic să le multăm cât de puțin. Hai să-l durgălim ăsta încolo. Un pic. Și ăsta cam în locul lui așa ni, să poți să stai așa ca pe șezlong. Nu, mă, nu facem scaun. Păi zic că să ne imaginăm, să vizualizăm, eu vizualizez. Vezi, ăsta pot și singură dacă mă enervez. Păi, nici nu mai trebuie bărbat, practic. Gata. Practic, tu te descurci, puteai rămâne nemăritată. Practic. Eu cred că și cu copiii ăștia, oarecum apăreau ei. Da. Să vezi ce înseamnă un bărbat. Amănuț, mai știi drumul. N-am greșit drumul. Nu-mi dau seama ce formă are el pe dedesubt așa gen. Să aduc un scanner supersonic. Așa, da. Să se prelingă în jos. E bine, ce? Ești mulțumită? Pe la-l poți durgăli tu? Da, păi normal, eu pe tăte le puteam durgăli singur, dar n-am vrut, am vrut să te implic și pe tine. Să... Hai grijă la viață. Da. Doamne Dumnezeule, păzaște-mă de toate realele din lume. Da, îmi place. Invențiile. Nu. Dar de ce l-ai mai împins? Nu l-am mai împins. Ze. Asta să fie aici, în față, așa. Nu, că tu n-ai aia acasă, nu? Vrei să mai îmi dai de lucru? Da. O fă pe ușor, o fă pe ușor. Nu, cum ți se pare, Victor? Normal. E bine? Da. Hai să-ți arăt. Uite aici. Uite aici este un bolovan. O să-ți aduc o daltă și un ciocanel și ăla îl mai îndrepți tu. Cum? Și acolo ce? Și acolo e un bolovan pentru Sofia. Le-ai aduc rotopercutorul. Dar ce, că ăsta e... Dar e mare, că mere până la stâlpul ăla. Wow, ce fain. Și nu-l putem scoate altfel? Nu, nu-l putem scoate deloc. Uite, am scos acolo doi. Wow. Și mai avem aici unul scos. Bune, până unde ajunge? Nu-i fain, dar te încurcă la drum. Da, da. No, dacă-l spargi și... Mă, dar fi-a patră din asta? Uite, și acolo e bolovan. Aici. No, ți-am găsit un bolovan pe care să șezi, Sofia, la miază, să mănânci. Ha. O pătură ne trebuie pe ce ai făcut cu, până la urmă cu ăla aici? L-am băgat aici. Betonul, ce-a fost în fundație. Uh-huh. Și l-am mai băgat dincolo, de-a lungul. Aici? Un pic. Păi nu se vede, că am pus pământ peste el. Uh-huh. Vai, bine că mi te-ai scos și pământ. Ia, tati, am adus de mâncare ouă în tavă. No, da, mai faci. Ți-ai adus meringi, așa-i? Da. Ce zici? Okay. Că mai îndreptăm aici cu mâna. Aici un pic numai. Așa m-am gândit până în bolovanul ăsta să... Îl mai greblăm de aici și ce mai trebuie încoace un pic. Nu știu, intrat un spin în gheață. Cum am pus mâna pe ceva? Cum? No, haide acolo, nu pune mâna pe nimic, lasă că pun eu. Bună ziua! Bună ziua! Da. Prima dată să vizualizăm așa cam cum îs și care-i fața. Hotărăște-te tu. Planul ăsta a? Să fie dedesubt, zici?
Nu. Ca să se așeze mai bine. Păi dacă mă întreb pe mine, eu zic să le înmultăm cât e puțin. Da, dar nu ți se pare mai plană? Cam ce formă ai vrea tu să aibă rezultatul aici? Păi nu o să aibă nicio formă. Poate să rămână practic și așa, dar hai totuși să le așezăm un pic, să ai spațiul ăsta, că ai zis că vrei să stai pe el. Atunci să păi ți-l dăm jos de pe el. Păi oricum ședea pe el, uita Sani. Da, da, ți-o mai fain să fie mai... Bine, ar fi cu spătarul în coage să mă pot uita la priveliște. Cu care spătar? Care zici că e spătarul? Pe ăsta? Ăsta pe care mi-am pus spatele. Da, punem atunci așa. Nu îl putem. Unde îl pui aici? Cel mai ține. Cum? Unde? A, nu, aici. Tot să stai cu spatele. Hai să-l durgălim ăsta încolo. Un pic. Și ăsta cam în locul lui Așeni. Să poți să stai așa ca pe șezlong. Da, mă, nu facem scaun. Păi ai zis că să ne imaginăm, să vizualizăm. Eu vizualizez. Vezi, ăsta pot și singură, dacă mă enervez. Nu ține, nu mai trebuie bărbat, practic. Gata. Practic, tu te descurci. M-am descurcat foarte bine. A reușit. Cu puterea rămâne nemăritată. Practic. Eu cred că și cu copiii ăștia, oarecum apăreau ei. Da. Nu, ce facem, zi? Hai să încerc eu să văd. Să vezi ce înseamnă un bărbat. Amunuț, mai știi drumul. N-am greșit drumul. Îmi dau seama ce formă are el, pe de subt așa gen. Să aduc un scanner supersonic. Parcă mi-ar place partea, dar nu cred că are rost, că doar de piatră, e indiferent că cum o pui. Exact. Nu. Hai numai să o mutăm un pic mai încolo, știi? Și apoi aia o să o aducem aici. Aia o să vin aici, asta duce mult. Da, aia e cam mică și aia va avea tendința să se scurgă în jos, în coace. Păi o să așezăm un pic pe bolovan. Să nu plece, știi? Nu foarte mult, da? Vedea cum și tu ce vrei să bagi flori între ele? Aici. Hai să o împingem numai un pic mai încolo, așa ai zis, da, tu, nu? Hai să vedem ce acum formă. Acum ori rostogolim, ori împingem. Nu rostogolim, că dacă rostogolim nu mai arată așa. Așa e când ești carata laviță. Mai încolo, așa. Așa, da. Să se prelingă în jos. E bine, ce? Ești mulțumită? Da. Na bun. Pe la poți durgăli tu? Da, păi normal, eu pe tăte le puteam durgăli singur, dar am vrut să te implic și pe tine. Să nu. Ia, ăsta? Nu. Păi dacă ăsta? Dă ăsta în ăsta, să ține bine. Nu, ăsta să vină aici, nu? E pe în spate, Andy. Na, bine. El se va culca până aici, Ani. Bine. Zi-mi ce să fac, ca să nu te nici încurc. Uite-te. Numai să mă uit? Uite-te și învață. E bine așa? Nu! Tocmai asta ți-am zis, îl vreau aici. Acolo îl vrei. Da. O, viața mea. Și nu e exclus să le mai aranjăm încă o dată. Auzi, nu e exclus să mă accidentez eu și să-mi iau concediu medical vreo 4 luni până la iarnă. Dai de mine, la cine atât are anul? 4 luni? E n-așa fi. E bine așa? Mai. Mai ce? Ai grijă la spate. Deci mai încoace vrei, da? Stai să mă gândesc, stai. Liniște-te. Așa e ceva. Mai treci un pic mai încolo? Sau nu? Armele. Așa e ceva. Nu, așa da. Stai să-l văd. O, oh, ce drăguț. Poate... Hăpți un pic mai jos. Nu să se ducă nicări și nici pământul, nu-ți face griji. Ai grijă la viață. Da. Doamne, Dumnezeule, păzaște-mă de toate realele din lume. Da, îmi place. Invențiile. Nu. Dar de ce l-ai mai împins? Nu l-am mai împins. Stai, stai.
stai, nu sparge nimic. Hai să ne mai gândim un pic. Ne gândim. N-ar fi faină? Stai. Ză. Asta să fie aici, în față, așa. Nu, că tot n-ai aia acasă, nu? Vrei să mai dai de lucru? Da. O fă pe ușor, o fă pe ușor. Bine, bine. Nu, și am ți-a plăcea gaura aia acolo pe dedesubt? Da, pe acolo, bag. Lasă că vin flori și tot felul. Acolo mai putem pune niște pietricele. Îți place? Foarte frumos. Foi, ai, ai, ai. Nu, serios. Tare bine te pricep tu. N-a știu că ți-a ieșit așa fain. E bine. No, dar acum trebuie curățate pietrele cu periuța de dinți. Da, răcă. Periuța de dinți. No, dar nu țipa pământul în drum. Eu m-am chinuit să fac drumul curat, alb. Să nu calce nimeni pe aici care cu tine pe păpuci. Hai, Emie, de pe încăpem unde-i pe bolovanul ăsta. Și eu mă păr să mă de burta, vezi ce faină. De burta mea? O perin așa cum trebuie. Da, de-aia mi-o place mult. No, am trebuit să facem fundația asta la căsuță și să o văcălim căsuța, să vop să mă așa un roșu țiclam. Ce-o lovit oare ce? Mă, dacă tot încolo stai și te uiți. Ia, ridică-te un pic să faci ceva. Ridică-te un pic să văd. Dar știi că nu o să mai pot sta aici odată ce îmi pun eu flori pe aici. Ia, ni iaurul e tăbat în niște bețișoare acolo de unde se gata picioarele mele și acolo încolo pui flori. Ah. E nu, li vedea florile lui mașa tăte zdrobite. Perfect. Uai ce fain stau aici. Ia aici ni-mi fac un pic de cu ciocanelul, sculptez un pic teatra, să-mi pot pune cotul și din coace un fel de drept să-mi pot să-mi beau ceaiul de dimineață și cereale. Nu bei tu nici ceai, mănânci cereale. Am vrut să-ți văd cafea, dar eu nu beau cafea. Poate mă învăța și cu cafea. Nu te învăța, că nu-i sănătoasă deloc. Am unit și cafea, n-am voie să beau viață de... Hai! Na, spune tu cât e frumos. E frumos? Foarte. Pentru cine mă sălesc? Pe tine vreau să te impresionez în fiecare zi. Am un câteodată mi-a sau alte ori nu prea. După o vreme ca bărbat te înveți. Și cu ieșitul, și cu neieșitul. Drăguț din partea ta. Da. Ce anume? Că încerci. Da. Cine altcineva mută munții pentru tine? Dar sticla asta de ce ai pus-o răsturnată? Pentru că am pus-o în portbagaj și a stat pe rangă și cum s-a mers mașina pe gropi, s-a găurit sticla. Oh. Și am un casam ce bea, o țin cu fisura în sus. Copii! Hai dați repede că am găsit o piesă de tank. Ce? Scoate mâine din buzunar să nu explodeze. Ia! O ce? O piesă de la tank. Pune-le acolo, că lângă celelalte, că... Ia, Sofia, că ai mănuși. Da la mine. Pune-le lângă celelalte. Ține bine de... E bombă de... Nu, e doar piesă de tank. Pune-o lângă celelalte. E de capăt. Tank. Îi dăm noi de capăt, cum s-o asamblăm. E de tank. De la tankul ăla, mă. Nu le acces acolo, le tăteți piese de la tank. Asta. Da, da. Asta presupun că e rezervorul. Rezervorul, da. Asta e scaunul de sus. Hai să vedem ce magazin am făcut. Imediat. Nu, no, dragă, ai gândit că nu s-a îndreptat aici în vest. Serios, deci atâta m-am stresat. Te-ai apucat de un pic asta? Te-ai apucat un pic și a zis: vai, că nu se vede nimic. Păi da, nu, no, tot m-am coit acolo, cum se zice.
Vezi, bărbații nu-și, vezi, bărbații nu-și permit să se coiască. Nu, e gata coit. Bărbații se pun la treabă și fac. Este o vorbă, nu știu dacă ai auzit-o tu. Nu te lăsa de lucru când obosești, lasă-te când ai terminat. O, să sufli, să suspini. Mami? Da. Mai ai guma? Guma? Uh-huh. Nu. Hai, prezintă-m ce ai făcut aici. Bine. Pe când am vrut și eu să mă laud, te-ai mutat la altceva. M-am dus în casă. Da. Nu, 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 pune pe scaunul ăla, vai! M-am dus în casă. Da. Și ia ce-am găsit acolo. Ioi, ce frumos. Uite, și mașinuța. Și... Nu spune tu. Ai jucărie aici și n-ai știut. Da. Mâine, nu? Mulțumim. Probabil, nu-i sigur. Îți arăt mașina mea de spălat. Am vedea. Deci e cea mai veche. Da, mâine? Aia ții. Da, da. Ok, îngheța. Wow, ce îngheța. Vai! Uite ce preșat! Nu, ți-a pus și un surpriză. O surpriză. O să știi că-s faine bolovanele acolo. Te obișnuiești cu ele? Da. Cresc pe tine, cum zice englezul. Da. Un cadru foarte frumos aici. Munții în spate, chestii. Da. Stai imediat când dă firul ierbii mai crud un pic, mai proaspăt, mai mare un pic, să vezi ce fain e. Mm-hmm. Dar filmăm noi, că toate etapele le-am filmat pe rând. Avem de lucru aici. Păcat că n-ai filmat cum ai făcut aici. Am filmat cu telefonul un pic. Ai filmat un pic. O să vezi tu dacă s-o te uiți la video. Păi da, eu tot timpul mă uit la video, eu nu pierd niciun video. Am doar grebla asta de plastic cu mine și nu pot să trag nici pe tare pe ea să nu rup. Mă sulesc să termin de greblat. Da, măi oameni, primul descălecat cu mașina în curtea asta. Tu te-ai uitat la ăla meu? Da. Da, drăguț. Ți-a plăcut? Da, foarte drăguț. Începi și tu să crești ceapă, cartof și dovlece. Eu nu, că eu am holongări. Cum ai tu holongări? Băi! Pardon! Ioi, jerunchile mele! E zaba, că trebuie să vii după tine să colecteze. Te-am tot învățat și încă nu ți-ai luat bacaloriatul în săpături. Să văd ce corect este acolo. L-ai lăsat aici dâmbul. Aici trebuie să fie ceva mărunt. Seara frumos. Seara bună. Să aveți. Ce ziceai? Aici dâmbul trebuie să fie așa, o tranziție lină. Păi asta am vrut și eu, dar nu mă puteam, deci nu pot, eu nu pot. E, la câte doamne am lucrat eu, că zicea, vine și se uita, de aici un pic mai așa, parcă un pic mai așa ar trebui, un pic mai așa. Și de multe ori te prefăceai că mă modifici, vinea și se uita, amui bine.
Știi? Că te prindeai de la o vreme. Te prindeai, dar asta spune multe despre tine. Ce spune? Eu vedeam că e bine din prima și pățai uneori că nici nu trebuia modificat. Sau nu se putea modifica. Și atunci... Asta e viața la țară, dragilor. Mus bolovani din coace încolo, până muri. Ia, uite așa. Și după ce ai murit, vin alții străcă și nu mai pun preț pe ce ai făcut tu. Așa e, Zofia? Ce? Exact. Deci cam asta e evoluția lucrării. Aici așa i-a plăcut la Andreea Bolovani, ăștia de parcă și optica din cer. Și ce să zic, e bine. Ce-i place ei trebuie să-mi placă și mie, că de nu... Eu i-am vrut altundeva. De nu mai dau bine la cameră. Deci stai așa că eu i-am vrut altundeva și tu ai zis că ți-a acolo îți place. Deci să se înțeleagă că nu sunt unde vreau eu. E bine. Am făcut compromis pentru tine. Ești acolo unde vrem noi, de fapt, așa e? Nu, sunt unde vrei tu. No. Aici s-a băgat multă umplutură pentru că au fost găurile alea. Le-ați văzut în celălalt video cu crăpăturile astea mari în care am băgat crengi și după aia am băgat pământ. Pământul ăsta o să se mai așeze un pic, dar cât s-a așezat, atât a fi bine. Ne-am dorit o suprafață pe care să o putem cosi cât de cât până mai aproape de gard. Și să astupăm un pic de nivelările alea care erau surpările alea din sol. Cred că până la urmă groapa asta care a fost căminul de la hidroforul vechi o să o astupăm. Dâmbuțul l-am ras un pic. Am alinat cât de cât panta până unde s-a putut și până unde am avut plasă, că buldoi excavatorul când a venit, ia uitați ce scurmături mi-a făcut. Pe acolo vine apa de pe tot versantul ăsta de la pădure și aici va fi moale o perioadă lungă de timp. Atunci am socotit că nu se merită să mai margă în jos, probabil la vara mai vine odată. Dar deocamdată ne-a ajutat foarte, foarte mult, am înaintat, ne-am făcut accesul, suntem gata, mai gata și cu greblatul, mai avem dâmbuțul ăsta de mutat un pic și rămâne pe mâine. Rămâne pe data viitoare ce mai rămâne, că aici tot data viitoare a fi vreo 2-3 ani de zile. Alții spun că nu o să termine aici nici până la bătrânețe. Da, am văzut chiar comentariul ăla și m-a intrigat cumva așa, pentru că cel mai probabil omul ăla nu ne cunoaște pe noi deloc. Chiar dacă avem resurse și un venit limitat și foarte scăzut, avem tendința să fim foarte sârguincioși și economici, cumpătați cu banii noștri și calculați și cu siguranță pe rând, într-o formă sau alta, vom face tot mai multe în spațiul ăsta de 52 de ari, până acolo sus pe deal. Acolo, de acolo se vede cel mai bine panorama și acolo ar sta bine la niște căsuțe sau niște platforme din lemn pe care să vie omul să-și întindă cortul sau poate o căruță de aia cu coviltiri, două sau trei. No, dar până acolo trebuie să ne facem ceva, instalații sanitare, o toaletă, o apă curentă să avem, o apă prin cădere, prin colectare, prin vedem noi cum o face. Așa că dacă nu ne cunoașteți și considerați că numai la bătrânețe a fi, nu o să fie la bătrânețe, pentru că e un proiect la care ne-am apucat și ia uitați cât am înaintat în ultima lună. Da. Am ascultat și comentariile multora care ne-au scris, nu tăiați prunii și dacă ne uităm noi, până la urmă am tăiat numai cei musai. Că-s copaci bătrâni care ne fac umbră, ce fructe ori mai face și este loc și de plantat între ei. Nu? Sunt câțiva care sunt foarte bătrâni și uscați pe rândurile alea, printre ei care sunt prea deși și foarte aiurea crescuți, o să-i tăiem, dar o să încercăm să păstrăm cât de mult se poate, că silvoizul ne place. Ați văzut că nu m-am gândit la silvoiz și deja m-a lins pe buze.
Nebunile, îmi place banta asta. Da, păi nu mai ai liniște aici. Am unde două, trei ori cât trec ăștia, păi nu-i mare bani. Și liniștea te poate duia după. I-am cumpărat niște trifoi roșu să semănăm pe acolo, să crească repede, să acopere pământul. Mi-a cernut Andreea niște nisip de ăla de acolo, nu știu cum îi zice. Cum îi ziceau ăștia? Nu știu. Țarnă, țărână, țornă. În fine, niște nisip de ăsta steril, ca să îl amestec și să crească cantitatea. Cât o pom, kilogram? 22 de lei a fost ăsta. Am avut de ales între trifoiul roșu și trifoiul alb. L-am ales ăsta pentru că nu scria pe instrucțiuni că trebuie... făcut cu tăvăluful. Pe trifoiul alb scria că neapărat trebuie folosit tăvălugul după semănare. Adică gen să-l semeni și să-l acoperi? Da, să-l... învălui în pământ. Să-l acoperi un pic, să nu fie aerul la el. Nu. Și gen a ieșit tot. Diferența este că trifoiul alb are o durată de viață de vreo 3 ani și celălalt are de vreo 10 ani. Dar nu ne interesează, că pe noi ne interesează să... să acopere cu verdeață și va crește și altceva pe el în timp, știi? Mhm. No, să mânăm un ghide. Trifoi. Pe mâine o să ploaie. Și... uite ce frumos am făcut eu aici, vezi? Îți place? Tot felul de plante am pus. Știi ce? Nu. E 40 de lei cât am dat eu pe asta. Eu nu mai greblez. Până mâine ori mânca și păsările un pic de ori mânca. Și... l-am spălat ploaia, s-a băgat până tăte crevasele. Aici. Sigur. Ce mă pricep la semănă? Foarte bine, ce pricep. Nectarinul ăla, dacă îl muți. Ăla nu mai mut. Ăla un pic, dacă îl muți, e super. Nu, vezi? Nimic nu faci din ce vreau eu, numai tot ce vrei tu. Perfect acolo. Aici se încheie video de astăzi. Sperăm că v-a plăcut. Scrieți-ne neapărat în comentarii reacțiile voastre. Cum vi se pare evoluția acestui spațiu? E doar începutul și vom filma etapizat fiecare lucru. De ce sos de acolo tu, găinușă? Te-ai suit pe... cocoșel. Te-ai suit în vârful satului. Cred că vom filma fiecare etapă pentru că și nouă ne place să avem o arhivă cu evoluția acestui spațiu, dar ăsta a fost unul dintre cele mai importante aspecte de care aveam nevoie urgentă. Acces, auto, să putem intra până pe proprietate, să nu avem de cărat atâta scule, încoace încolo, la vară să poată veni tractorul la cosit, la balotat, la ce o mai face pe aici. Așa că scrieți-ne comentariile voastre, le vom citi cu interes. Neapărat dați un like la video ăsta ca să ajutăm cu algoritmul să afle și alții de cum e viața în Maramureș. Și vă mulțumim pentru vizionare, vă salutăm și ne vedem data viitoare. Data viitoare! Nu s-a auzit, zi mai tare! Data viitoare! No, gata, că sperii căprioarele.